A spart aparatul, drager. Un tânăr din raionul Căușine a rămas fără permis de conducere după ce a urcat băut la volan și a distrus două garduri de la el din localitate. Totul a avut loc în data de 18 aprilie în localitatea Zaim. Potrivit polițiștilor, tânărul ar fi băgat în sperieți jumătate de sat. Acesta mergea haotic și a mai distrus și două garduri. Speriați oamenii au chemat poliția. Din fericire, forțele de ordine au reușit să-l oprească pe șoferul de 29 de ani, înainte ca acesta să mai provoace și alte accidente rutiere. Oamenii legii l-au luat la întrebări, însă șoferul părea atât de băut încât nu putea scoate o vorbă. Presupunirele polițiștilor au fost confirmate de rezultatele aparatului drager la care a fost supus șoferul. Acestea au arătat o concentrație de alcool de 2,19 mg pe litru în aerul expirat de șoferul Buclucaș. Prin urmare, mașina acestuia a fost ridicată și dus la o parcare specială, iar șoferul a rămas fără permis de conducere. Mai mult, acesta va fi cercetat penal pentru șofatul în stare de ebrietate avansată, dar și pentru producerea pagubelor materiale aduse în urma accidentelor rutiere. Investigațiile pe caz continuă.